Bă, fraților, să fii șmecher în Elveția nu e greu. Uitați aici, Mercedes, puternic dezvoltat. 82.000, 2025, 64.000 de kilometri. Talent, tată. An 2025, uitați aici. Așa că se vede pe cameră. Se vede. Oricum, topul de pe lume, mă înțelegeți ce zic? Cel mai cel, cum ar veni, da? Când ești cu așa ceva în oraș, gata, să treci la șmecheria. Deci nu e greu să fii șmecher în Elveția, numai să vrei să te împorți puțin, da? Uite, un M4, dar M4 nu-mi place, ia, să vedem altceva. Un AMG, un M2, uite, un Audi de ăsta, un RS6, ia. Vrei să fii șmecher în Elveția, uite aici, ia. Cât îți ia un Audi RS6, ia? Scump? N-are prețul pus. Ia, un Audi, un BMW i7, n-are nici la prețul pus. N-are prețul pus, nici ăla. Să vedem așa, cam uite, asta, un M4 din asta. Vrei să fii șmecher, ia. Vii și ți-ai luat, tată, nu stai la discuții, nu. La viteză ți-ai luat. N-au prețurile puse. Sau vrei să fii șmecher, îți iei un Rover de aici. Îți iei un Rover, tăticule, uite aici, Rover. Ia uite aici, ha. O bată pușca, dacă nu, cât crezi că poate să fie? 60.000, 70.000 un Rover, ia. Hai să vedem cât. 62.000, dracu. 62.000 și uite aici ce Rover îți iei, deci. Ia, uite aici. Ai dat 62.000, dar ești talent, ești șmecher pe bune, ești șmecher. Nu mai poate să zică nimeni că ești fraier când ți-ai luat mașină de asta. Și dacă ești fraier, ca idee, nu mai are voie să zică nimeni că ești fraier. Când ți iei o mașină de asta. Înțelegi ce zic? Ia să vedem, ce ar mai putea să fie pe aici? Să fii șmecher, dacă vrei să fii șmecher. Păi da. Ce chinezească au ăștia aici, nu-mi place. Deci, ce să zic, ia. Ce ar mai fi pe aici? O mașină să fii șmecher. Hai să trecem la ăștia alții. Hai să vedem la ăștia alții. Uite, un Arteon. Ți-ai luat un Arteon, vede și ești șmecher. Să mă bată pușca dacă te mint. Îți cumperi un Arteon. Stai să vezi aici Arteon, tată. Când te duci cu Arteonul ăsta pe la tine în sat, știe lumea că ești șmecher. Stai așa să vezi. Ui, o Skoda. 50.000, uite aici Skoda. Fiță pe bune Skoda. Uite aici Arteon, uite aici cum arată un Arteon. Și prost la cap. Uite aici cum arată mașina asta, ești nebun. Uite aici. Uite cum arată Skoda asta, ha? Ce ai, mă, tăticule, mă? Ia, cât e Arteonul? 38.000 din 2023. Dar ți-ai luat Arteon, tată, puternic, la aici mașină dezvoltată. Talentul talentului. Sau ți un Mercedes, uite aici, uite. Doamne, fer.